Slavă Domnului Iisus Hristos! Îi mulțumim că s-a coborât în lumea noastră ca să ia un chip de om asemenea fiecăruia dintre noi și să-și aducă jertfa la împlinire, ca mai apoi să ne mântuiască de păcatele noastre. Slăvit să fie numele Domnului! Și astăzi inimile noastre să fie pline de bucuria mântuirii. Cuvântul Domnului spune că îngerul, atunci când a adus vestea aceasta minunată a întrupării Domnului Iisus Hristos, a spus: nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi în cetatea lui David vi s-a născut un mântuitor care este Hristos Domnul. Scump frați și surori, în această seară am vrea ca inimile noastre să fie pline de bucurie. Mesajul îngerului a fost că vestea nașterii Domnului Iisus Hristos va umple de bucurie inima întregului popor. Și cred din toată inima mea că poporul Domnului, la vestea aceasta și ori de câte ori ni se aduce și ni se reamintește această veste, se umple de bucurie. Și în această seară, vestea nașterii Domnului Iisus Hristos aș dori din nou să umple inimile noastre de bucurie. Chiar în mijlocul necazurilor noastre, chiar în mijlocul strâmtorărilor noastre, faptul că Domnul Iisus Hristos s-a născut ne va umple de bucurie pe fiecare dintre noi. Pentru că prin nașterea Domnului Iisus Hristos, prin venirea Lui în lume, avem parte de cele mai frumoase binecuvântări, avem parte de mântuirea pe care Dumnezeu ne-a dat-o, avem parte de vindecarea pe care Iisus Hristos a adus-o în lumea noastră, avem parte de ajutorul care vine din brațul Domnului Iisus Hristos. De aceea și în această rugăciune, în această zi de sărbătoare, vom aduce înaintea Domnului și vom sprijini în rugăciune pe sora Cristina Căpălnaș, Domnul să se atingă de ea și să-i dea sănătate. Ne vom ruga pentru fratele Cristian Cuzdriorean, Domnul să se atingă de el și Domnul să-i dea sănătate. Ne vom ruga pentru sora Diana Pand din Atlanta, Domnul să-i dea sănătate. Ne vom ruga pentru sora Nadia Borodi din Arizona, o mamă tânără de 41 de ani, mamă la 3 copii, bolnavă de cancer. Ne vom ruga în această seară, Iisus cel care s-a întrupat pe pământul celor vii, să vină în ajutorul acestor cauze, să vină în ajutorul nevoilor noastre. Și pentru cei care aveți nevoie de atingerea Domnului, vă invit printr-o ridicare de mână să vă aduceți cauza înaintea Domnului și mâna Domnului să se întindă și brațul Domnului să aducă biruință. Cu toți împreună ne rugăm înaintea Domnului. Rămânem ridicați în picioare și aș dori să citesc cuvântul Domnului, cuvânt care ne va sluji în această seară pentru învățătură, din cartea Evrei, capitolul 1. Vom citi întreg capitolul 1, toate cele 14 versete, pagina 1174, Evrei, capitolul 1. După ce a vorbit în vechime părinților noștri prin proroci, în multe rânduri și în multe chipuri, Dumnezeu, la sfârșitul acestor zile, ne-a vorbit prin Fiul pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor și prin care a făcut și viacurile. El, care este oglindirea slavei Lui și întipărirea ființei Lui și care ține toate lucrurile cu cuvântul puterii Lui, a făcut curățarea păcatelor și a așezut la dreapta măririi în locurile prea înalte,
ajungând cu atât mai presus de îngeri, cu cât a moștenit un nume mult mai minunat decât al lor, căci căruia dintre îngeri a zis el vreodată, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut și iarăși eu îi voi fi tată și el îmi va fi fiu. Și când duce iarăși în lume pe cel întâi născut, zice, toți îngerii lui Dumnezeu să îi se închine. Și despre îngeri zice, din vânturi face îngerii lui și dintr-o flacără de foc slujitorii ai lui. Pe când fiul lui i-a zis, scaunul tău de domnie, Dumnezeule, este în veci de veci, toiagul domniei tale este un toiag de dreptate. Tu ai iubit neprihănirea și ai urât nelegiuirea, de aceea, Dumnezeule, Dumnezeul tău te-a uns cu un îndelemn de bucurie, mai presus decât pe tovarășii tăi. Și iarăși, la început tu, Doamne, ai întemeiat pământul și cerurile sunt lucrarea mâinilor tale. Ele vor pieri, dar tu rămâi, toate se vor învechi ca o haină, le vei face ca un sul, ca pe o manta și vor fi schimbate, dar tu ești același și anii tăi nu se vor sfârși. Și căruia din îngeri îi zice el vreodată, șez la dreapta mea până voi pune pe vrășmașii tăi așternut al picioarelor tale? Nu sunt oare toți duhuri slujitoare trimise să împlinească o slujbă pentru cei ce vor moșteni mântuirea? Amin. Ne închinăm înaintea Domnului prin colinda. Astăzi vin și îmi plec genunchii înaintea ieslei tale. Astăzi vin și îmi plec genunchii înaintea ieslei tale, copilaș din altă lume, obosit de frig și cale, copilaș din altă lume. Slăvit să fie Domnul!
Iubiți frați și surori, scumpi prieteni, vă rugăm să vă întoarceți către cei care sunt în jurul dumneavoastră, să-i salutați cu Merry Christmas și rostiți-le binecuvântările Domnului. Ne bucurăm să fim în prezența Domnului în această seară specială de colinde. Mulțumim Domnului pentru fiecare dintre dumneavoastră care sunteți în casa Domnului. Spunem un bun venit în mod deosebit oaspeților noștri, musafirilor noștri. Dorim ca Domnul să vă binecuvinteze. Ne bucurăm că ați ales în seara aceasta părtășia Bisericii Elim. Dorim să fiți binecuvântați și îmbogățiți spiritual prin tot ce se va face în locul acesta, cântările, cuvântul, rugăciunea, toate să ne apropie mai mult de Dumnezeu. Urmează serviciul special al formațiilor biserici, al departamentului muzical al bisericii, în duh de rugăciune, să stăm înaintea Domnului și să cerem ca Domnul să-i binecuvinteze pe toți cei ce vor face o slujbă spre slava Domnului. Amin. Thank you.
peste munți, peste bai, o lumină se-arta, o stea uimitor strălucea. Trei mași de departe la drum a pornit, bucuroși steaua ei au urmărit. Când ei steaua au văzut, cu tot s-a bucurat, pruncul lui Iisus darul scump i-a dat. Steaua au văzut, cu tot s-a bucurat, bucurie în suflet au avut. Când ei steaua au văzut, cu tot s-a bucurat, pruncul lui Iisus darul scump i-a dat. Steaua găsească pe marele împărat. Când ei steaua a văzut, cu tot s-au bucurat, pruncul lui Iisus darul scump i-a dat. Steaua a văzut, cu tot s-au bucurat, bucurie în suflet au avut. Steaua a văzut, cu tot s-au bucurat, pruncul lui Iisus darul scump i-a dat. Steaua a văzut, cu tot s-au This is Jesus.
Și a născut pe fiul ei, cel întâi născut. L-a înfășat în scutece și l-a culcat într-o iesle, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. Luca 2:7. Așa citesc în Cartea Sfântă, cu sufletul înduioșat, iar dorul meu aprins se avântă sub cerul nopții înstelat, spre Betleemul din Iudeea, cetate scrisă în profeți, și văd umblând prin noaptea aceea, din poartă în poartă, doi drumeți. Ei n-au pe nimeni în cetate, doar să se înscrie au venit, și umblă acum străini în noapte, căci loc în casă n-au găsit. Maria e însărcinată, Iosif e trist, îndurerat. O, unde să adăpostească pe mama celui preanalt? La hanul pentru poposire, pe lângă vatra vreunui foc, au fost să ceară găzduire, dar pentru ei nu era loc. Și a născut atunci Maria pe fiul ei cel minunat, pe prințul păcii, pe Mesia, și într-o iesle l-au culcat. O, leagăn sfânt al mântuirii, altar al dragostei de sus, ce har adus ai omenirii primind în tine pe Iisus! O, mii de inimi azi te cântă, căci tu vorbești trecând prin vremi. Și azi, ca noaptea aceea sfântă, păstori și magi la tine chem. Prin bezna nopții de păcate, Iisus de atunci și până acum la porțile închise bate. Dar, vai, ce trist, e tot pe drum. O lume întreagă zbuciumată dorește pacea, ea e țel. Iisus la ușă stă și așteaptă, dar loc nu este pentru el. O, suflet rătăcit în noapte, Iisus stă și la ușa ta. Să te salveze doar el poate, deschide-i, nu-l refuza. Trăiam în întuneric, în lume eram rătăciți, dar o lumină mare pentru noi a strălucit. Trăiam în rătăciți, dar o lumină mare pentru noi a strălucit. Haideți să cântăm, s-a născut Iisus, lui să ne închinăm, viață ne-a dus. Haideți să cântăm, s-a născut Iisus, lui să ne viață ne-a dus. Ce mare bucurie că Domnul Iisus a venit prin
în El avem speranță, căci viața Lui ne-a dăruit. Haideți să cântăm, s-a născut Iisus, Lui să ne închinăm, viață ne-a adus. Haideți să cântăm, s-a născut Iisus, Lui să ne-nchinăm, viață ne-a adus. Haideți să cântăm, haideți să cântăm, s-a născut Iisus, Lui să ne viață ne-a adus. Haideți să cântăm, s-a născut Iisus, Lui să ne chinăm, viață ne-a viață ne-a adus. Amen.
Caldul așternut, a fost o noapte atât de lungă.
Praise the Lord. What a wonderful evening in the house of the Lord. We are very glad to see each and every one of you. We appreciate very much your time and your effort to be in the house of the Lord tonight. We are here to celebrate our Lord and Savior, Jesus Christ, who gave up heaven and came down here on earth to be and to become like us so that we can understand him, so we can see the image of God in himself, and so that we can make him our Lord and Savior. Amen. Glory be to the name of Jesus. I would like to read again just the first two verses from the passage we have heard in the beginning of the service. Hebrews chapter 1, verse 1 and 2. The title of this passage is God's Supreme Revelation. God's Supreme Revelation. It says here, verse 1, God, who at various times and in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son, whom he has appointed ruler of all things, through whom also he made the worlds. Amen. I love the title of this passage. It says here, God's Supreme Revelation. You know, the greatest thing on God's heart is a desire for his creation to know him. We all know that we didn't come into this world by accident, but we were created by God. And the greatest thing in the heart of God is that we, all of us, his creation, would get to know him better and better. And the passage we just read, we see this progressive effort on God's part to reveal himself to his creation, to his people. And it says here that in the beginning, after God created man, he wanted to talk and to communicate with man, even though he is a high being, supernatural. But it says that the first way that he wanted to communicate with people through were the prophets. So if we read the Bible in the Old Testament, there were many, many, many prophets that God sent. These were people of God over whom God has poured his spirit, and they would receive messages from God, and they would try to talk to people in God's behalf. So they would receive messages from God, and they would communicate these messages to the people. When you will read the Old Testament, you will find out that there were four major prophets: Prophet Isaiah, Prophet Jeremiah, Prophet Ezekiel, and Prophet Daniel. And there are also 12 minor prophets, but there were also many, many, many other prophets throughout the Old Testament. For example, Moses was a prophet, David was a prophet, even there are many, many other prophets, and there are countless prophets in the Old Testament. These were people sent by God, people on whom God has poured his spirit and came over them with special messages from God to communicate to his people. This was the first way God tried to communicate to his people through, were the prophets. But as we know from the Bible, the prophets of God were not always welcome. And in most cases, they were persecuted. They were killed, and he was done with them. And I can almost see God being a little disappointed, because his first way to communicate with people was was not a real success, even though to the people of God, the prophets were always precious. But then as we read the Bible, God started to communicate to people through another avenue. It was the angels. For the last few weeks in the month of December, we have talked a lot about
the birth of Jesus Christ. And we have read passages in which the angel of God, and there are many, many other passages in the Bible where angels from God came and communicated with people. For example, we read a few weeks ago, Luke chapter 1, when it says in verse 11, then how the angel of God first came to prophet Zechariah. And he says in verse 11, Luke chapter 1, then an angel of the Lord appeared to him standing on the right side of the altar. Verse 13, and the angel said to him, do not be afraid. A second way in which God tried to communicate with his people was through revelations. He sent angels, and we all know what angels are. There are beings in heaven who do the work of God. And he sent angels to communicate with us. Later in the same chapter, in verse 19, Luke chapter 1, verse 19, and the angel answered and said to him, I am Gabriel who stands in the presence of God and was sent to speak to you. Here we see an angel that stands in the presence of God, and God says to him, Gabriel, I want you to go down on earth and speak to my creation. Later in the same chapter, we read about Mary, and it says in verse 26, Luke chapter 1, now in the sixth month, the angel Gabriel was sent by God. Here it is again. Again, an angel of God is sent down to earth to communicate with God's creation. The angel Gabriel was sent by God to a city of Galilee named Nazareth, to a virgin engaged to a man whose name was Joseph of the house of David. The virgin's name was Mary. And having come in, the angel said to her. So again, we see God send an angel. First, he sent the prophets. The prophets were killed. Then God sent angels. And angels started to talk with people. And there are many, many other passages in the Bible. But then in this passage that we read in the book of Hebrew, chapter 1, it says that God continued this communication with his creation. And he says here, and I like how it says it here. He says he went on and tried to communicate to us through his son. Through his son. So we all know that he sent Jesus Christ, just as we read. His son. In 1 John chapter 1, 1 John chapter 4, verse 1, it says, 1 John chapter 4, verse 9, it says, in this, the love of God was manifested toward us. Again, we see the love of God towards us, his passion to be able to communicate with us. He tried it through the prophets. It didn't really work out. It worked out, but just up to a point. Then he sent angels to talk to us. But then his love continued, and he did something more. He says, in this, the love of God was manifested toward us. That God, the third thing he did, God has sent his only begotten Son into the world that we may live through him. That's the third way in which God had tried to communicate with us. Now, this doesn't mean that there are no prophets in our days today. There are still prophets. There are still people who have visions and visitations, supernatural visitations. But now God is sending his son, Jesus Christ, to come and communicate with us. As we said this morning, Jesus, and we read from the Bible said that Jesus is the image of the invisible God. And when Jesus came as a baby and was born as a baby, was another way for God to reveal himself to us. We all know the scripture in John 3:16. It says, for God so loved the world that he sent his son Jesus. First, he sent the prophets. Then he sent angels. But now
in the last days he sent his son, Jesus Christ. Why? Because he wanted to communicate with us. He wanted us to see God. And many, many times Jesus said, if you have seen me, you have seen the Father. So I want to ask you tonight, whoever you are here in this room, do you know this Jesus Christ? Do you know Jesus personally? Do you know why he came? Do you know that he came for you? Because God wanted to communicate with you. God wanted to find a way for you to know him better. So he sent Jesus. He said he sent his only son, stripped him off of his glory, and sent him down to be born as a little baby because he loved us so much. Jesus is the image of God. But now you're going to say, well, Brother Adrian, how can we see Jesus? You said Jesus is the image of God because he came, was born 2,000 years ago, lived here for 33 years, then died, rose again, and went to heaven. We can't see Jesus anymore. How can we see the image of God? Well, the wonderful thing is that God didn't stop here. He started with the prophets. Through them, we have the Word of God, which is another way through which God is trying to communicate with us. Then we have many people who have seen angels sent from God to talk to people. Then 2,000 years ago, he sent Jesus Christ himself. But how about today? How can we know God today? Because we don't live 2,000 years ago when Jesus was alive. We live here in the year 2016. How can I know God today? Well, God is so good and he didn't stop there. Jesus was not the last way and last avenue through which God is trying to communicate with us. But the Bible says that when Jesus went to heaven, he said, I will send you another comforter, the Holy Spirit of God. So if Jesus was the image of God, the Holy Spirit represents the power of God. And Jesus said to his disciples, do not depart from Jerusalem until you will receive power. And if I was with you, the Holy Spirit will be in you forever. So how can you know this God today in the year 2016? By being filled with his presence, with his power, by being filled and baptized with the Holy Spirit. And I asked you a few minutes ago, do you know this Jesus personally? But I want to ask you now, have you been filled with the power of the Holy Spirit? I know that Jesus does not live physically here on earth today. But we were not left alone. Jesus said, I will send you another comforter, the Holy Spirit of God. Do you know this power? Have you experienced the power of the Holy Spirit? Have you been baptized with the Holy Spirit? Because when Jesus went to heaven, he sent his Holy Spirit to be with you and live in you until the day he comes. So how can you know God today personally? By having a personal experience with the Holy Spirit of God. Galatians chapter 4 verse 6 said that he sent, John chapter 3 said he sent his only son. Galatians chapter 4 verse 6 I want to read now. It says, and because you are sons, God has sent the Spirit of his Son into our hearts. So see, first God sent prophets. Then God sent angels. Then God sent his Son. But his Son lived, died, rose from the dead and went to heaven. How about today? The Bible says, because you are Son, God sent not only prophets,
not only angels, not only his only son, but his Holy Spirit into our hearts, the Spirit who calls out, who helps, makes us calls out, Abba Father. If you are baptized with the Holy Spirit, if you are filled with the Holy Spirit, you can have a personal relationship with your God today, right now, in 2016. There's a passage in Acts chapter 19 where Paul, Apostle Paul, is in Ephesus. And he was talking to some people and he asked them, have you received the Holy Spirit when you believed? And they said, we don't even know there's such a thing. We don't even know that. Let me read it for you. Acts chapter 19. Paul in Ephesus. When they heard this, they were baptized in the name of Jesus. And when Paul has laid hands on them, the Holy Spirit came upon them, and they spoke with other tongues and prophesied. Hallelujah. How does God communicate with people today? Oh, still with prophecies. We believe in prophets. We're a Pentecostal church. We believe in special revelations that people may have through dreams, through visions. We believe in His Son, Jesus Christ. But Jesus came, lived, and after 33 years, His mission was done here on earth, and He's no longer physically with us. So what about today? Today, we have the Holy Spirit inside of us. And if you would open up your heart to Him, you can have a personal relationship with your God, your Creator, by being filled with the Holy Spirit. Do you know this Jesus? Have you been filled with the Holy Spirit? Have you been baptized with the Holy Spirit? When we have here weeks of staruins, a weeks of prayer in which we come before the Lord and we ask Him to be filled with the Holy Spirit. Jesus said in the last day, the true worshipers will be the worshipers who will worship God in spirit and in truth. That's how we worship God today. That's how God communicates with us today. In fact, the Bible says in the last verse I want to read, it's in Acts chapter 2. Acts chapter 2, it says, starting with verse 17, and it shall come to pass in the last day, says God. Hallelujah. It's talking about our days today. December 2016, I really believe that we live in the last days. It's talking to us and it's talking about us. In the last days, God says, I don't say it, God says, I will pour out my Spirit upon all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Your old men will dream dreams. Verse 18. And on my servants, even on my servants, both men and women, I will pour out my Spirit in those days, and they will prophesy. Verse 21 says, and it shall come to pass that whoever calls on the name of the Lord will be saved. Hallelujah. I will be the happiest man if I would know that everyone in here tonight is saved, and that everyone in here tonight has called on the name of the Lord. That's the greatest thing you can accomplish this season, this Christmas season. That's the greatest thing you can accomplish in your life, to make Jesus Christ your personal Savior, to have a personal relationship with God right now, end of the year 2016. How can you do it? Through the power of His Holy Spirit. And if the prophets represented God and God's voice, and if the angels were messages from God that He sent to talk to us, and if Jesus was God's Son and He was the image of God, we saw Him, people saw Him with the eyes. The Holy Spirit we cannot see with the eyes, but we can feel in our hearts, and it represents the power of God.
I pray that the Lord, in some way, and oh, he has many ways to reveal himself to you, but in some way, he will allow, and you will allow the Holy Spirit to speak to you this season. Go beyond the presence. Go beyond all the lights and all the marketing that's going on and the toys and the shopping and all of that stuff. The real reason for the season is Jesus Christ, and God through him wants to talk to you. And he wants to fill your heart with the Holy Spirit. And if you will receive the power of the Holy Spirit, you will begin your spiritual walk with God that will take you into eternity. That's my prayer for all of us tonight, that we would know, and this is not just for unbelievers, for all of us. I want to know God more this week, this end of the year, the season. If I knew him, I know I don't know everything about God. I want to know him more. I want to know him more tonight than I knew him yesterday. I want to know him more tomorrow. I want to know him more next weekend than I know him this weekend. God is infinite, and he came to talk to us, and he wants to have a relationship with us. May this Christmas be the season in which you accept Jesus Christ as your personal Savior. Amen.
Ieșim pe străzi și colindăm cu bucurie, cu bucurie. Dintr-un sat din Betleem până la noi în cartier, toți au să știe. Lăsați să intre regele cu mântuire, cu mântuire. Ce bucurie, ce bucurie, s-a născut Prințul Păcii, Iisus Hristos. Ce bucurie, ce bucurie, noi colindăm biruitor. Peste țara umbrii morții o lumină răsări și cei prinși în moartea crudă a fost învinsă, cel născut e Dumnezeu. Slavă Lui pe veci în ceruri, pace printre pământeni. Ce bucurie, ce bucurie, s-a născut Prințul Păcii, Iisus Hristos. Ce bucurie, ce bucurie, slavă Lui Dumnezeu este cu noi. Ce bucurie, ce bucurie, astăzi noi colindăm biruitor. Ce bucurie, ce bucurie, slavă Lui!
este cu noi. Ce bucurie, ce bucurie, astăzi noi colindăm biruitor. Din vremuri străvechi străbate vestea bună și ne inundă în inimi bucuria, iar peste tot colindele răsună: la Betleem ni s-a născut Mesia. El a venit în lume să slujească, să moară în locul meu și în locul tău, și de păcate să ne izbăvească, să ne împăcăm prin el cu Dumnezeu. Ce înseamnă pentru tine azi Crăciunul? E o zi ca alta, scrisă în calendar. Îți amintește Dumnezeu prea bunul doar când se apropie al anului hotar, preocupat mai mult cu împodobitul, cu mese întinse pentru cei avuți. Tu uiți așa ușor sărbătoritul și pe săraci ce așteaptă să-i ajuți. Cei ce au intrat în sărbătoarea sfântă și prin credință în el sunt mântuiți, în fiecare zi cu drag îi cântă: sunt bun la inimă, plâns și smeriți. Vino și tu, prietene, de grabă, numai Iisus te poate mântui. Întoarce-te din calea ta pribeagă, întoarce-te la el până e zi. Oh, dacă ai ști ce sfântă sărbătoare tu poți să ai dacă-l primești acum, ce bogății de har și de îndurare tu poți să ai cu el pe-al vieții drum. Veniți voi cei flămânzi la pâinea vieții și voi cei însetați la sfânt izvor, să fiți și voi în zorii dimineții răpiți la cer cu sfântul său popor. Amin. Child that you deliver will soon deliver.
Premieră, cortina își ridică, scena terei își arată un decor inedit. Un staul o iesle pe tineri în noapte, cum îngeri n-au mai privit. Mai apoi se întorc, văd pe tatăl spunând: fiul meu, tu ești dragostea mea. Iisus scoate smerit coroana de fiu, o tată, fac voia ta. Ceasul gândit acum a venit să coboare lumina în besna de jos, și din cerul curat într-o iesle culcat, ca un om s-a născut Hristos. Ia tatăl porunca Danui Gabriel să sune trompete și cors. Duce-ți vestea la magi, la păstori tuturor, iar voi îngeri uniți-vă în cor. Umpleți cerul cu voci într-un Thank you.
slăvim pe micul prunc, Iisus Hristos, Hristos. Tot pământul să tresalte de
începător de vis. Cu Hristos născut în inima, veșnicia s-o trăiești, eu te poli. Ai deschide inima ta, să găsești minunea din ea, că trăiesc și viața ta, s-a născut Mesia. Ai deschide inima ta, să găsești minunea din ea, că trăiesc și viața ta, s-a născut Mesia. Iubiților, sărbătoarea nașterii Domnului este
o sărbătoare care definește istoria omenirii, împarte istoria omenirii. Toate lucrurile se văd prin perspectiva acestei sărbători, înainte și după Hristos. Venirea Domnului Iisus Hristos în lumea aceasta este glasul lui Dumnezeu care ne cheamă la mântuire, care ne cheamă la Creatorul nostru. Cuvântul Domnului ne spune câteva lucruri despre Domnul Iisus Hristos pe care trebuie să le cunoaștem. Dacă nu le cunoaștem, Crăciunul rămâne doar o sărbătoare comercială. E frumoasă și partea aceasta. Mai ales aici în Chicago, cu toate că avem câteva zile foarte friguroase, n-aș fi schimbat absolut deloc 80-90 de degrezi from down under. Cu 2 degrezi, așa spune că sunt acum afară. Cu străzile înzăpezite, cu ninsoarea frumoasă, cu aleile luminate. În mintea noastră, Crăciunul are o imagine a lui. Și imaginația noastră nu poate depăși clișeele care ne s-au format din copilărie. Ne era frig, eram în România, ne intra apă în cizme, dar eram nelipsiți, eram înghesuiți la programele de Crăciun. N-aveam formațiile pe care le avem astăzi. Nu aveam calitatea muzicală pe care o avem astăzi. N-aveam condițiile pe care le avem astăzi. Nu veneam la biserică în mașini. Dar n-am fi dat momentele acelea pentru nimic în lume. Era destul de întuneric în vremea aceea. Nu știu, la dumneavoastră, cel puțin în București, nici măcar luminile de la magazine, nici pe stradă nu ardeau becurile. Luminile eram noi. Căldura era în sufletele noastre. Hrana era cuvântul lui Dumnezeu. Ei, comerțul, erau două bomboane și o portocală, atât că își puteau permite frații să ne pună într-o punguliță. Dar Crăciunul era Crăciun, era cea mai frumoasă sărbătoare. Pentru că noi înțelegeam, și mă rog din toată inima să înțelegem și astăzi, că totul este despre Iisus Hristos și că fără El, totul altceva este nimic. Ce trebuie să știm despre Iisus Hristos? L-au scos din numele sărbătorii. Am citit zilele trecute o listă a magazinelor și companiilor care sunt ostile sărbătorii Crăciunului. Și una din ele mi-a rămas în minte. Ieri am fost cu copiii la niște cumpărături și m-am dus special să văd dacă e adevărat. E adevărat. Domnule, nu vezi o ramură de brad acolo, nu vezi o luminiță, parcă e orice altă zi în magazinul acela. M-am uitat cu ciudă și am zis, nici măcar buni comercianți nu știți să fiți. Nici măcar nu știți să exploatați sensibilitățile noastre la sărbătoarea Crăciunului. Să intre oamenii buhoi și să cumpere de la voi. L-au scos pe Domnul Iisus Hristos din școli. În zilele noastre mai repede se pronunță numele unor oameni care au făcut de râs istoria, unor întemeietori de religii false. În zilele noastre
Din nefericire, mulți l-au scos pe Domnul Iisus Hristos din biserici. Predică orice altceva, numai numele Lui nu. Cântă orice altceva. Au apărut în biserici, în multe biserici, predici fără Hristos, cântări fără Hristos. În seara aceasta, noi suntem adunați pentru El, în numele Lui, de dragul Lui, să-L sărbătorim pe El, să-L slăvim pe El, să-L înălțăm pe El, să-I pronunțăm cât mai mult numele. Ce trebuie să știm despre Domnul Iisus Hristos? Ca să nu rămânem doar la lumini, la dulciuri, la haine. Mai întâi, trebuie să știm de unde vine proveniența sa. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că vine din patriarhi, din Avraam, Isaac și Iacov. Profeții din vechime au profețit despre el. În Geneza, în capitolul 22, de la versetul 16, Dumnezeu zice, pe mine însumi jur, zice Domnul, pentru că ai făcut lucrul acesta și n-ai cruțat pe fiul tău, pe singurul tău fiu, te voi binecuvânta foarte mult și îți voi înmulți foarte mult sămânța, așa nume ca stelele cerului și ca nisipul de pe țărmul mării și sămânța ta va stăpâni cetățile vrășmașilor ei. Toate neamurile pământului vor fi binecuvântate în sămânța ta pentru că ai ascultat de porunca mea. Dragii mei, unui om i s-a dat oportunitatea, mii de ani înainte de Domnul Iisus Hristos, în viața lui, în trăirea lui și în familia lui, să deseneze, să picteze un tablou al răstignirii, să prefigureze cât de mult avea să-L coste pe Dumnezeu Crăciunul, viața singurului său fiu. Și pentru că a ascultat și a fost în stare să sacrifice totul așa cum Dumnezeu avea să facă, Dumnezeu a spus lui Avraam, în sămânța ta, în urmașul tău, voi binecuvânta toate popoarele lumii. Un alt profet privea în vechime, ce păcat că profetul acesta n-a rămas statornic în credința lui lângă Dumnezeu, dar are un moment de revelație profundă și spune, îl văd, dar nu acum, îl privesc, dar nu de aproape, o stea răsare din Iacov, un toiac de cârmuire se ridică din Israel. Domnul Iisus Hristos, prin sămânța patriarhilor, din patriarhi, avea să se nască în poporul ales de Dumnezeu în Israel. Dar Dumnezeu este mai specific și precizează și seminția în care se va naște. În Geneza 49:10, Iacov, Israel, patriarhul care a dat naștere celorlalți patriarhi, care au dat nume semințiilor lui Israel, rostește pentru Iuda o binecuvântare specială și spune, toiagul de domnie nu se va depărta din Iuda, nici toiagul de cârmuire dintre picioarele lui, până va veni Shilo și de el vor asculta popoarele. Dumnezeu este și mai specific și arată casa din care se va naște Mântuitorul. În Isaia, capitolul 11, versetul 1 și apoi versetul 10, apoi o draslă va ieși din tulpina lui Isai și un vlăstar va da din rădăcinile lui. În ziua aceea vlăstarul lui Isai va fi ca un steag pentru popoare, neamurile se vor întoarce la el și slava va fi locuința lui. Dar Dumnezeu este și mai specific.
Și ne vorbește despre omul care stă pe tronul lui Israel și îl prefigurează pe marele împărat care se va naște. Ieremia 23:5. Iată vin zile, zice Domnul, când voi ridica lui David o draslă neprihănită. El va împărăți, va lucra cu înțelepciune și va face dreptate și judecată în țară. Domnul Iisus Hristos trebuia să se nască din poporul ales, din seminția lui Iuda, din casa, familia lui Isai, din casa regală a lui David. Aceasta este proveniența sa pământească. Dar vă rog să observați, când vorbim despre Domnul Iisus Hristos, nu vorbim doar despre un copil special, care s-a născut într-un popor special, într-o familie specială, urmașul unui împărat special. Există multe fire de sânge regal în lumea aceasta. Există oameni privilegiați care se nasc în familii proeminente. Există oameni care moștenesc această proeminență. Ceea ce este special despre Domnul Iisus Hristos este preexistența sa. Nu numai proveniența sa, ci preexistența sa. Dintre toți oamenii de pe pământul acesta, singurul care a fost înainte de a fi este Domnul Iisus Hristos. În cartea Genezei, cuvântul lui Dumnezeu ne spune cum ia ființă un suflet. Dumnezeu a plămădit un om din țărână, din pământ. Mă gândesc că Dumnezeu este cel mai perfect sculptor. S-au născut mulți sculptori speciali, în stare să redea fiecare trăsătură a unei persoane. Te uiți și rămâi șocat. Unii știu să arate fiecare cusătură, fiecare parte a unei haine în bătaia vântului. Expresia unei statui este absolut uimitoare. Vreau să vă spun că dintre toate sculpturile care au fost realizate de cei mai buni sculptori din lumea aceasta, cea mai perfectă dintre ele este trupul uman pe care l-a plămădit Dumnezeu din țărâna pământului. Și totuși, fie din piatră, fie din bronz, fie din pământ, o statuie așteaptă să o descompună timpul. Dar Biblia spune că Dumnezeu a suflat suflare de viață în nările omului. Și când s-a intersectat, când s-a unit ceea ce a fost pământ cu ceea ce a fost divin, versetul spune acolo, s-a făcut astfel, a apărut astfel, s-a născut astfel un suflet viu, o nouă identitate. Un om care n-a existat până atunci. A existat un moment al conceperii. Și de atunci până astăzi, prin procreere, există un moment în care degetul lui Dumnezeu atinge un atom. Și atomul devine o ființă. Și Biblia spune că în mod tainic îi sunt țesute toate mădularele. Și ființa aceea, într-o zi, stă pe pieptul unei mame, stă în brațele unui tată. Și ce imagine a perfecțiunii este un copilaș care în urmă cu un an nu exista, care în urmă cu o zi nu era văzut. Stau părinții și analizează fiecare trăsătură a chipului. Seamănă cu mine, ba seamănă cu mine.
Seamănă și cu tata, seamănă și cu mama, seamănă și cu bunicul, seamănă și cu bunica, seamănă cu cine se uită la el și îl iubește. Dragii mei, seamănă cu frumusețea lui Dumnezeu, care a îngăduit ca încă o ființă să apară în lumea aceasta. Și ce prețioasă este viața! Când însă Domnul Iisus Hristos a fost prima dată legănat pe brațele mamei lui, când a fost așezat, înfășat în scutece, pe un morman de paie, într-o iesle, diferența dintre el și oricare bebeluș care a venit vreodată în lumea aceasta este că Domnul Iisus Hristos n-a apărut atunci. El era de mai înainte. A ieșit din Avraam, dar el spunea: eu sunt înainte de Avraam. S-au mirat cărturarii și farisei și au spus: n-ai nici 50 de ani și spui că ești mai demult decât Avraam, decât părintele nostru Avraam. Pentru că Avraam, prin el Dumnezeu a întemeiat o națiune, prin Iisus Hristos a întemeiat universul. Domnul Iisus Hristos este preexistent. A fost la creație și a fost prezent atunci când toate profețiile au fost rostite despre el. Înainte de a merge spre Ghețiman și apoi spre Calvar, cuvântul Domnului ne descrie cuvintele care au răsunat în mintea Domnului Iisus Hristos și spune acolo evanghelistul: Iisus, pentru că știa că vine de la Tatăl, știa de unde vine, știa încotro merge, știa cu ce scop a venit în lumea aceasta, i-a iubit pe ai săi și i-a iubit până la capăt. La vârsta de 12 ani îl găsim în templu, total conștient de divinitatea sa, total conștient de scopul pentru care a venit în lume, cu o memorie completă a preexistenței sale, conștient că l-are ca tată pe Dumnezeu, că a venit de la el și că a venit cu un scop nobil. În Geneza, în capitolul 3, versetul 15, Dumnezeu spune femeii, după căderea omului: vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei, aceasta îți va zdrobi capul și tu îi vei zdrobi călcâiul. Șarpele, șarpelui se rostește o sentință finală de zdrobire a capului prin sămânța femeii. Domnul Iisus Hristos era acolo în cer atunci când s-a făcut tăcere, când nimeni nu avea curajul să deschidă pecețile finalului, decât atunci când a apărut un miel, și a apărut un miel junghiat, care a luat asupra lui mantaua planului de mântuire a lui Dumnezeu și a spus: în sulul cărții este scris. Despre cine? Despre cine este scris în Geneza 3? Despre cine este scris în Isaia 7:14? De aceea Domnul însuși vă va da un semn: iată, fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și îi va pune numele Emanuel. Despre cine scrie în Evrei 4:14? Astfel, fiindcă avem un mare preot însemnat, care a străbătut cerurile, care a venit din cer, pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu, să rămânem tari în mărturisirea noastră. Despre cine scrie profetul Mica în capitolul 5, versetul 2? Și tu, Betleeme Efrata, măcar că ești prea mic între cetățile de căpetenii ale lui Iuda, totuși din tine îmi va ieși cel ce va stăpâni peste Israel și a cărui obârșie, a cărui proveniență se suie până în vremuri străvechi, până în zilele veșniciei, pentru că Domnul Iisus Hristos nu are doar o proveniență umană, ci o preexistență de ordin divin.
Galateni, capitolul 4, versetul 4, spune cuvântul Domnului: dar când a venit împlinirea vremii, Dumnezeu a trimis pe Fiul Său, născut din femeie. Am văzut proveniența Lui dintr-un neam ales, din patriarhi, dintr-o casă regală. Dar iată preexistența Lui, El vine din veșnicie. Dragii mei, Domnul Iisus Hristos prin naștere nu a apărut. Domnul Iisus Hristos prin naștere a traversat veșnicia de la tronul și din slava Lui Dumnezeu și, atenție, a intrat în lume. Spune tot cuvântul Domnului, intrând în lume. El a fost în veșnicie și a spus: în sulul cărții este scris despre mine, iată, vin să fac voia ta, Dumnezeule. Tu nu aștepți jertfele vechi testamentale de la templu. Vremea lor a trecut, a venit vremea unui trup, mi-ai pregătit un trup. Vă rog să observați nu numai proveniența sa specială, nu numai preexistența sa, ci și providența sa. De ce Dumnezeu a venit în lume? Din curiozitate? Pentru că a vrut în fiecare an să avem o lună de colinde, de lumini, de cozonaci, de servicii speciale. Dragii mei, Domnul Iisus Hristos a venit în primul rând în mijlocul întunericului și să risipească întunericul. Biblia spune că înainte de venirea Domnului Iisus Hristos în lume a fost un întuneric de aproximativ 400 de ani, când Dumnezeu nu a mai vorbit. Fratele Adi spunea mai devreme că Dumnezeu a vorbit prin proroci, că Dumnezeu a vorbit prin îngeri, că Dumnezeu a vorbit prin Fiul Său întrupat, că a vorbit și vorbește prin Duhul Sfânt, că vorbește prin noi lumii, ca și când Dumnezeu ar vorbi prin noi: vă îndemnăm fierbinte, împăcați-vă cu Dumnezeu. Dar nu e așa. Unui Dumnezeu care nu are nimic mai bun de făcut decât să vorbească cu omul, căruia nu-i face plăcere nimic mai mult decât să comunice cu creația sa. 400 de ani a tăcut. 400 de ani a tăcut. A tăcut pentru că i-au ucis prorocii. A tăcut pentru că au nesocotit mesajele îngerilor. Știți că în Evrei, în capitolul 10, cuvântul lui Dumnezeu spune: dacă cuvântul vestit prin îngeri a fost nezguduit și s-a împlinit, să luăm bine seama, nu cumva să nu ascultăm de Cel ce vorbește din cer. În pilda vierilor, cuvântul lui Dumnezeu spune că după ce a trimis mesageri, stăpânul a spus: nu-i primesc, îi sacrifică, îi resping. Mai încerc o dată și de data asta îl trimit pe Fiul meu. Poate mă vor lua în serios, poate vor aprecia sacrificiul meu. În Isaia, capitolul 9, primele două versete, și pasajul acesta este citat în Matei 4:16, cuvântul Domnului spune: totuși întunericul nu va împărăți veșnic pe pământul în care acum este necaz, după cum în vremurile trecute a acoperit cu o cară țara lui Zabulon și țara lui Neftali. În vremurile viitoare
va acoperi cu slavă ținutul de lângă mare, țara de dincolo de Iordan, Galileea neamurilor. Poporul care umbla în întuneric vede o mare lumină, peste cei ce locuiau în țara umbrei morții răsare o lumină. Dar, dragii mei, dacă poporul Israel a îndurat 400 de ani fără lumină, aș vrea să vă spun că neamurile despre care este vorba aici împlineau la venirea Mântuitorului 4.000 de ani de întuneric. Cât de gros a fost întunericul acumulat în 400 de ani de tăcere? De 10 ori mai mare beznă. După 4.000 de ani de păgânism, de idolatrie, de stricăciune, de răutate, de întuneric gros. Când Dumnezeu a adus lumina sa, nu s-a gândit doar la poporul său. Noi n-am fi fost aici. Pentru noi nu s-ar fi schimbat destinul. Dacă tot a venit din cer, dacă tot a străbătut cerurile, dacă tot s-a dezbrăcat de slava cerească, dacă tot a luat un trup muritor ca al nostru, dacă tot s-a hotărât să fie vulnerabil, să nu-i facă loc decât într-o iesle săracă, să n-aibă unde-și pleca capul. Mai rău decât păsările care au cuiburi și vulpile care au vizuini. Dacă tot trebuia să ajungă să fie batjocorit, lovit, umplut de ocară, să-i se sfâșie haina, să fie însângerat și să fie răstignit între cer și pământ, a hotărât să n-o facă doar pentru o națiune, a hotărât să o facă pentru întreaga lume și a hotărât să facă lucrul acesta pentru tine și pentru mine. El a adus lumină nu numai în Israel, El a adus lumină nu numai în toată lumea, El a adus lumină în ființa ta, în viața ta, în sufletul tău. Mai mult, Domnul Iisus Hristos a adus har în loc de condamnare. Datorită păcatului inițial al omului, dar și datorită păcatelor noastre, a fiecăruia dintre noi, eram sub osânda lui Dumnezeu. Dragii mei, când Dumnezeu ar fi hotărât să dea colțul și să ni se arate, era ultimul moment al nostru, ultimul moment al universului, ultimul moment al umanității. Sfințenia lui, slava lui, puterea lui, vis-a-vis cu răutatea, întunericul și păcătoșenia noastră, trebuiau să rostească o sentință eternă de pierzare veșnică. Ar fi trebuit să fim spulberați. Nici măcar nu erau conștienți oamenii de acest pericol. Când însă a dat colțul universului, în loc să apară judecătorul îmbrăcat în roba sa de judecată, în loc să apară pumnul lui Dumnezeu, în loc să apară sentința și hotărârea de exterminare a omenirii, a apărut un prunc, a apărut un copil și spune Biblia, un copil ni s-a născut. Copilul acesta a reprezentat harul lui Dumnezeu, a reprezentat bunătatea lui Dumnezeu, a reprezentat ce simte Dumnezeu pentru noi.
Dragi părinți, a existat vreun moment în existența dumneavoastră când să fi fost mai conștienți de bunătatea și dragostea lui Dumnezeu decât atunci când v-ați ținut copilașii în brațe pentru prima dată? Ați simțit vreodată dragostea și bunătatea lui Dumnezeu mai adânci și mai frumoase și mai mari pentru noi decât atunci când darul acela a ajuns pe mâinile tale? Un copil vulnerabil stă la îndemâna ta, este dependent de tine. Poți să faci ce vrei cu el, este fragil. Dumnezeu însă a avut încredere că vei primi cu bucurie darul lui și că vei avea grijă de el ca de ochii din cap. Ăsta e motivul pentru care noi suntem toți aici, pentru că părinții noștri ne-au primit ca pe niște daruri frumoase și noi la rândul nostru am primit copiii noștri ca pe niște binecuvântări cerești. Și într-o zi Dumnezeu a spus, am să le comunic dragostea mea și hotărârea mea de iertare pentru ei, dăruindu-le ceva de care precis se vor bucura. Și le-a dăruit un prunc. Biblia spune că Irod s-a tulburat și împreună cu el s-a tulburat tot Ierusalimul și nu numai că nu l-au primit cu bucurie, a trebuit să fie exilat în Egipt pentru o vreme și Biblia vorbește profetic și despre asta, am adus pe fiul meu din Egipt. A sacrificat o mulțime de copii nevinovați, Irod, doar să-l nimicească și pe împăratul de curând născut al iudeilor. Așa a primit lumea dragostea lui Dumnezeu. Și totuși, el a venit în providența sa să ne aducă lumină ca să nu bâșbâim în întuneric, har și milă ca să nu rămânem sub sentință, sub condamnare, sub judecată. A venit însă să ne aducă viață din moarte. În Ioan 1 cu 17, cuvântul Domnului spune că și legea a fost dată prin Moise, dar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Ce ne aduce harul și adevărul? Ce ne aduce grația divină, bunătatea și dragostea lui Dumnezeu? În 1 Corinteni, capitolul 15, de la versetul 45, cuvântul Domnului spune, de aceea este scris, omul dintâi, Adam, a fost făcut un suflet viu. Am citat din Geneza, când Dumnezeu a suflat suflare de viață în nările lui, a apărut Adam. Te minunai de el, o ființă vie, o ființă specială. Dar acum ascultați, al doilea Adam, aici se referă la Domnul Iisus Hristos, a fost făcut nu numai o ființă vie, ci un duh dătător de viață. Dar întâi vine nu ce este duhovnicesc, ci ce este firesc, a fost primul Adam. Ce este duhovnicesc vine pe urmă. Omul dintâi este din pământ, pământesc. Și omul care e din pământ nu poate să aducă daruri dumnezeiești. Omul al doilea este din cer, am vorbit de preexistența lui. Cum este cel pământesc, așa sunt și cei pământești. Dintr-un om pământesc ies oameni pământești. Dintr-un om păcătos ies oameni păcătoși. Nu trebuie să-ți înveți copiii să facă rău. Cum poate să spună prima minciună, repede o spune. Cum poate să dărâme ceva, repede dărâmă. Cum poate să nu te asculte, repede nu te ascultă. Eu nu cred că există vreun părinte pe pământul acesta care atunci când se naște un copil să spune, hai să te învăț să faci rău. Tata îmi spunea, măi, nimeni nu iubește ca părintele, nici hoțul nu-și trimite copilul la furat. Am auzit că sunt și care-i trimit la furat. Dar sper eu că un om normal nu își învață copilul la rău. Din contră, ce mai să nu faci cum am făcut eu.
Ce iese din pământ este pământesc. Omul al doilea este din cer. Cum este cel ceresc, așa sunt și cei cerești. Și acum ascultați, frați și surori, care este secretul Crăciunului. Ce înseamnă nașterea Domnului Iisus Hristos pentru noi? Și după cum am purtat chipul celui pământesc, ne-am născut din generație în generație arătând ca Adam. Ei, nu mă refer numai la ochi, nas, urechi, mâini, picioare, ființa noastră pământească, nu numai la asta. Mă refer și la ființa spirituală încărcată de păcatul milenar. Dar după cum am purtat chipul celui pământesc, tot așa vom purta și chipul celui ceresc. Nu vi se pare interesant că nu avem nicio pictură și nicio sculptură a lui Adam? Nu avem nevoie să o avem. Noi știm cum a arătat Adam. Adam a arătat ca unul dintre noi. Eva a arătat ca unul din dumneavoastră, ca una din dumneavoastră, stimate surori. Bine, puțin diferit. Dar ce e fascinant să vezi chipul unui om, să știi că a trăit acum 6.000 de ani și că l-a chemat Adam? Putea să aibă capul mai mare sau mai mic. Putea să aibă ochii albaștri sau căprui. Putea să aibă pielea de o culoare mai închisă sau mai deschisă. Putea să aibă 6 sau 7 fiți. Lucrurile acestea sunt irelevante. Adam a arătat ca unul dintre noi. Am moștenit de la el fizionomia. Când te uiți la suma tuturor oamenilor, Biblia spune că sunt ieșiți dintr-unul singur. I-ai văzut pe toți. Dacă l-ai văzut pe unul, i-ai văzut pe toți. De ce nu avem o sculptură sau o imagine cu Domnul Iisus Hristos? Și de ce nu avem icoane sau picturi cu El? Pentru că nu este important. Domnul Iisus Hristos, ca om, a arătat ca toate miliardele de oameni care s-au născut pe planeta aceasta înainte de El și cele care s-au născut după El. Este irelevant dacă Domnul Iisus Hristos a avut păr negru sau maro sau blond. Este irelevantă culoarea ochilor, este irelevant cum a arătat El din punct de vedere fiziologic. Ce este important, frați și surori, este că dacă primul Adam ne-a dăruit și ne-a făcut moștenitori ai păcatului edenic, din generație în generație, care poartă în sine sentința morții, al doilea Adam ne-a adus un chip nou, tot așa vom purta și chipul celui ceresc, ne-a adus un caracter nou, ne-a adus un crez nou, ne-a adus o natură nouă, ne-a adus un duh nou. Și așa cum cineva se uită la un om care face răul, care minte, care fură, care vorbește urât, care se desfrânează, care se îmbată, care face toate răutățile din lumea aceasta și dă din cap și spune, Adam. Adam perpetu. Adam multiplicat în miliarde de exemplare. Și Biblia spune că răul escaladează în lume. O generație este mai rea decât cea de dinainte. În mod exponențial, răul se înmulțește și se înrăiește. Prin Domnul Iisus Hristos, prin al doilea Adam, ni s-a adus nașterea din nou, o nouă natură, un nou chip. Și prin nașterea din nou te uiți la un creștin adevărat, care nu minte, care nu fură, care vorbește frumos, care se poartă frumos, care are un comportament nobil. Și spui da.
al doilea Adam. Iisus Hristos locuiește în el. Cu ocazia acestei sărbători, ne aducem aminte că Domnul Iisus Hristos s-a născut acum 2000 de ani în Israelul de atunci, din seminția patriarhilor, din casa împăratului David, în Betleemul din Iudeea, dintr-o fecioară curat. Dar lucrul acesta pe marea majoritate a oamenilor din lumea aceasta nu-i ajută cu nimic. Domnul Iisus Hristos îi spunea într-o noapte lui Nicodim: trebuie să vă nașteți din nou. Hristos s-a născut, a intrat în lumea aceasta, nu numai ca să trăiască 33 de ani și jumătate pe pământul acesta, ci să trăiască în inima ta. Nașterea lui Hristos în viața ta înseamnă nașterea ta din nou. Asta ne-a dus Domnul Iisus Hristos acum 2000 de ani. Întrebarea este: îl cunoști? Ești născut din nou? Știi cine este? Știi de unde vine? Știi de ce a venit? Știi unde este acum? Da? Este la dreapta Tatălui și ne pregătește un loc. Dar în această seară, prin Duhul Sfânt, Iisus Hristos e în mijlocul nostru și mai mult, este în intimitatea fiecărei inimi care îl recunoaște ca Domn și Mântuitor. Iubiți frați și surori, vă invit să ne ridicăm în picioare. În închinare atât de frumoasă pe care am experimentat-o în seara aceasta, vom lăuda pe Domnul cu un colind. Vom cânta din toată inima spre slava lui Dumnezeu. Apoi fratele păstor Adrian Tișe va înălța o rugăciune de binecuvântare pentru fiecare dintre cei care sunt aici. În mod deosebit pentru prietenii noștri. Poate ai intrat pentru prima dată într-o biserică unde se predică Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Poate ai auzit pentru prima dată un mesaj evanghelic, biblic, cu privire la Crăciun. Ne vom ruga în seara aceasta pentru tine ca Domnul să se nască în viața ta, în inima ta. Și apoi, la sfârșit, ne vom înălța din nou glasurile și vom cânta imnul Crăciunului, O noapte preasfințită. Mai întâi un colind, apoi rugăciunea de încheiere și apoi din nou ne vom închina prin cântare înaintea Domnului. Betleem azi, în Betleem azi, o mare minune. În Betleem azi, în Betleem azi, o mare minune. Hristos se naște, Domnul coboară, îngerii cântă, magii îl adoră. Mar minunse întâmplă,
plecăm capetele pentru rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta și facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru din ceruri, îți mulțumim că într-o vreme ca și aceasta, la vremea împlinită și hotărâtă de Tine, Tu ai lăsat să se nască aici pe pământ Fiul Tău, singurul Tău Fiu, Iisus Hristos, și El a venit să se nască ca să ne mântuiască. Doamne, în această seară am cântat cântări spre slava Ta și ne-am deschis inimile, Doamne, și Te-am primit din nou în inimile noastre. Te rugăm în această seară, dacă sunt aici prieteni ai casei Tale, oameni, bărbați sau femei care încă nu Te cunosc, care încă n-au făcut legământ cu Tine, care încă nu s-au hotărât să-și dedice viețile Ție, Te rugăm să lucrezi la inimile lor, Te rugăm să li Te descoperi Tu, Tu ai atâtea metode, Te rugăm să le dai inimi de carne și nu inimi de piatră, și fiecare care suntem în locul acesta, să ne numim copii ai Tăi și să fim într-o zi împreună cu Tine, să ne bucurăm o veșnicie întreagă cu Tine în ceruri. Doamne, Te rugăm la aceasta să ne ajuți. Doamne, Te rugăm să ne sfințești prin Fiul Tău, Iisus Hristos, și prin sângele Lui care s-a vărsat pe Golgota. La sfârșitul acestui an 2016, stăm înaintea Ta, Doamne, și ne deschidem inimile Ție. Doamne, încă o dată declarăm că Tu ești singurul Fiu al lui Dumnezeu și că noi credem în Tine și că noi Ți-am deschis inimile și am făcut din Tine Mântuitorul nostru personal. Ajută-ne, Doamne, în viețile noastre aici pe pământ să Te urmăm pe Tine în fiecare zi și să sfârșim cu bine această alergare pe pământ și la capătul vieții noastre, unde ne aștepți Tu, Doamne, să fim împreună cu Tine în ceruri. Încă o dată Îți mulțumim din toată inima că Tu Te-ai dezbrăcat de slavă și Te-ai născut, Doamne, Te-ai coborât în ieslea din Betleem pentru că ne-ai iubit. Îți mulțumesc că încă ne iubești și bați la inimă fiecăruia dintre noi. Doamne, Te primim în inimile noastre ca Domn și Mântuitor, lăudat să-ți fie numele a Tatălui, a Fiului și al Sfântului Duh în veci de veci. Amin. Amin.